Salut, Cristi de la Cub Garage sunt și vă invit să vă abonați la canalul meu. Și în plus de asta, astăzi o să discutăm despre cum se dă jos o față de ușă de pe un Passat B6 din generația 2005 până în 2009. Am dat jos fața de ușă pentru că în urma unor lucrări de tinichigerie prost executate, și o să vedeți și pe parcursul clipului de ce spun asta, nu mi era bine pusă fața de ușă. Respectiv, cantul interior al feței de ușă nu era bine pus pe șina de lângă geam și fața de ușă se mișca în mers, plus că am aflat ulterior că și clipsurile de prinde ale feței de ușă erau deformate. Asta l-am scos, pentru că problema era asta, era scoasă fața de ușă, deci că nu mi-am pus-o la service bine, așa. După aceea ai aici două șuruburi, 1, 2. Și problema inițială a fost asta. A fost strâmbată ușa și aici. Bun. Ca să dai jos fața de ușă, trebuie să scoți cu grijă plasticul de la mânerul ușii, să deșurubezi cele două șuruburi de sub plastic, iar sub fața de ușă mai trebuie desfiletate încă două șuruburi. Apoi, cu ajutorul unei scule speciale, sau în cazul nostru cu o șurubelniță, trebuie să desprinzi clipsurile feței de ușă. Ulterior, dai jos mufa de la butonul electric al geamului și pasul următor este scoaterea cârligului de la mânerul de deschis ușa. Da, dacă este să așa să nu trage, că nu știu cum bine știa. Că una s-a rupt, uite, dacă te uiți aici, vezi? Da. Jos e ruptă. Da. Sus e ruptă, vezi? Da. Se mai ține jos și eventual să băgăm degetul, așa. Perfect. Nu știu ce s-a întâmplat, dar... Ăsta a rămas acolo înăuntru. Că n-am știut cum să-l luăm jos. Și ăsta? Care e mecanismul? Când apăsăm pe el, capătul ăsta se umflă și rămâne blocat în ușă. Bun. Și când îl scoatem, trebuie o sculă specială. Pe care noi n-avem. Nu din asta, nu din asta. Și dacă împingem de vârf, automat diametrul se micșorează și poate ieși din gaura de pe ușă. Da. E simplu. E un fel de dute vino. Era la clemă, o clemă normală de genul ăsta, are mecanismul următor. Deci asta e clemă bună, cealaltă e clemă rea. Și în momentul în care apeși tare, Și mai tare. Așa, se produce mecanismul ăsta. Ori asta a rămas înțepenită. De fapt, Da. de aia nu stătea bine nici fața de ușă. Și acum încercăm cumva să o modelăm ca să stea mai ok, ca să o putem repune la loc. Deci am scos panourile 3 clipsuri acolo și aici au fost 3 clipsuri. Acum scoatem mufa și o să scoatem și cârligul de aici. Ăsta. Care? Urmează să montăm cele 6 clipsuri și avem aici 3 monturi pe o parte, 1, 2, 3 și 3 monturi pe cealaltă parte, 1, 2, 3 și acolo avem 6 găuri. Acolo 1, 2, 3, 1, 2 și 3 pe undeva pe acolo și plus ar trebui să fie găurile pentru șuruburile de jos. Noi acum ne chinuim să punem la loc o urechiușă care a fost ruptă. Celelalte urechiușe de plastic, cum e asta și cum sunt celelalte două, probabil au fost puse la cald, la o presă. Noi acum încălzim cu bricheta o șurubelniță și încercăm să ducem cumva plasticul ăsta peste ca să nu se mai miște. După cum vedem, nu se mai prea mișcă, înainte ieșea cu totul. Deci un alt motiv pentru care nu-mi stătea bine fața de ușă este faptul că acest clips s-a dezlipit, pe aici au lucrat. Fă reclamă, dă-le în masa. Și așa mi-au îndoit, deci nu am mai scos niturile de aici. Nici Asta măcar se nu dă. sunt nituri, sunt Asta se torxuri. dă, da, asta se dă. Deci asta se dă toată partea asta, toată tabla asta, ei le-au fost lene și efectiv au făcut găuri prin ea ca să ajungă acolo să repare. Vorba vine. Lucrarea a fost 15 milioane.
1500 de lei la vremea respectivă. Situația tot așa, un fel de soluție românească. Sincer, acum pe moment nu știu exact ce aș putea folosi. În schimb, am pus banda asta aici și acolo ca să acopăr găurile, să nu intre aer. Pentru a repune fața de ușă la loc, trebuie să urmați procesul invers. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că v-ați uitat până aici și v-aș ruga să vă abonați în continuare la Cup Garage pentru că suntem aproape de 1000 de abonați.